Bună ziua, eu sunt Cosmin, iar acesta este al patrulea tutorial de Minecraft. Mi-am făcut o armură între timp, însă din cauza unor altor probleme tehnice nu am putut să vă arăt cum am făcut-o. În orice caz puteți găsi pe internet, pe site-ul oficial Minecraft Wiki, la secțiunea crafting, cum puteți să vă faceți și voi. Am prăjit carnea, am făcut armura din iron și din piele. Iar acum o voi purta și voi merge să minez mai adânc. Din greșeală am pus pauză și am uitat să o scot. Nu miram de ce se mișcă așa de bine Minecraft-ul. Am cercetat puțin. Aici este puțin abrupt. Aici este mai abrupt. Am făcut niște scări. Și acum nu voi lua calul. Nu voi lua acel cărbune, ci voi merge pe cealaltă parte. În luptele mele cu un creeper am observat că de aici se ajunge dincolo. Da, știu, am o exprimare de se înțelege totul. De aici ajungem aici unde a fost torță. Nu. Sau uite aici se ajunge. Pot să minez și aici. Liniștit. Opa, am pus două scări din cauza delay-ului la Minecraft. Am căzut. Nu că ar fi o problemă așa mare. Numai că acel pământ mă incomoda. Așa. Sunt aici niște peșteri foarte încurcate la sidul României. Dacă nu puneți niciun seed, se va genera aleatoriu. Așa. Să pun o tarză și aici. Să se vadă unde mă duc aceste galerii. Oh, niște galerii interconectate. Îmi place. Coalul acesta nu o să-l iau. Încă văd un creeper. Și mai văd aici creeper, cum spune. Mai văd lavă. Țin pe shift ca să nu cad. Jos este iron. Dar odată ce ajung jos trebuie să urc pe aici. De acolo până aici trebuie să fac un pod, căci acel creeper momentan nu poate face nimic. Am 15 dirt. Cu săgeata nu ce face. Cu dirt-ul am așa, zombie.
blocat, creeper blocat. Nu convine. Nu vreau să ia foc lemnul, de aceea nu folosesc lemnul. Ok. Apa aceasta nu trebuie blocată pentru a putea ajunge jos. Pentru a putea ajunge sus de jos. Shift să nu cad și apoi cad. Căzând în apă nu mi s-a întâmplat nimic. Și mă uit pe aici dacă găsesc ceva interesant. Să-mi încerc norocul pe aici. După ce mă bat cu acel creeper. A explodat. Nu e cine știe ce. Se vede de parcă ar merge sub piatră acea apă. Cu ocazia să mai iau și niște iron. Să pun torță. Am mai luat un find. Acesta trebuie să-l pun aici. Așa. Și probabil mi-ar fi trebuit o lopată. Da, și n-am ce face cu atâta gravel. Dar să mai sap și în partea aceasta. Ai. Ia. Diamant. Din episodul 4. Diamant. Trebuie să fiu foarte atent să nu fie lavă în jur. Mai mult diamant. Super. Dacă este lavă să acopăr imediat cu dirt. Am 2 diamante și 2 rămân. Da, 2 rămân. Deși am găsit cam 4. Dar n-aveam de unde să știu că este lavă sub. Și n-am pierdut timp să le colectez în siguranță. Am de o sabie. O lapis lazuli, redstone. Se spune că în jurul redstone-ului trebuie să fie și diamante. Am găsit câteva. Să profit și de ocazia aceasta să iau lapis lazuli. Singurul rol al său este de a colora lana. Ok. Să mai iau niște ciuperci și să încerc să găsesc drumul spre înapoi. Ok, deci oficial m-am săturat de atâta lapis lazuli. Acolo e lava. De fapt, stați că... Unde... târnăcop din... târnăcop din aceasta trebuie să folosesc. Continui să iau ciuperci. Lava. Gold. Despre lavei. Și un arcaș. Să nu uit că am pe aici.
Așa. Nu mai știu pe unde am venit. Opa. Bine că n-am dat de creeper. Cum mai sunt și sub lavă. Oricum, ar trebui să urc pe aici. Dacă pot. Și dacă lasă pe engenul. Am mai omorât un pe engen. Ok. Pot să ajung aici, de aici avem. De aici, trebuie să mă bat cu scheletul. Și am uitat în ce parte a hărții trebuie să ajung pentru a putea să urc. Oricum, am murit. Așa. Lag. Din cauza unui plugin îmi arată zona în care am murit, însă eu nu vreau să mă întorc acolo, vă rog să mă scuzați. Nu. Gata. Eu vreau să ajung acasă. Deci aici este spawn point-ul. Da, de aici văd casa. Am pierdut iron, diamant, dar am câștigat experiență. Da, și am mai pierdut puțină viață. Oricum, armura, din moment ce nu v-am arătat cum se face, nu pot să spun că am pierdut-o. Da, nu trebuie nici chiar. Am pierdut itemele din iron, atât. V-am arătat cum se face. Am pierdut iron-ul pe care l-ați văzut, pe care m-ați văzut că l-am cules. Și acum mă voi duce acasă. Așa, ce mai avem prin zonă? Trebuie să... Da. Pe aici e intrarea. Aici e casa. De multe ori m-am rătăcit. Da, și s-a făcut pâinea. O pâine. Două pâini. Și a treia pâine. Așa. Nu sunt pâini. Deși... Da. Mai am lemn. Mai am itemele din piatră. Și acesta cu care voi... Da, voi mai lua